Intera Kronstadt. Și bine v-am regăsit. Astăzi este o zi obișnuită de 19 octombrie. E soare afară, e foarte frumos. Dar poate nu o să fie la fel de obișnuită pentru copiii de la orfelinat, deoarece astăzi echipa Intera Kronstadt ne-am gândit să mergem la orfelinat și să le facem o zi mai bună. Eu sunt pregătit, o să merg imediat la Încoresis să cumpărăm produse, o să mă întâlnesc acolo cu Ama și apoi o să mergem cu produsele în Bartolomeu, unde ne întâlnim cu restul echipei Intera Kronstadt, după care o să mergem direct la orfelinat. De-abia aștept să le văd reacția, sper să le facem o zi mai bună. Eu acum plec de acasă, v-am spus cu cine mă întâlnesc și mergem imediat cu Intera Kronstadt și o să facem o zi mai bună. Vă țin la curent! Am ajuns la Oșan, nu la cel din Coresi. M-am întâlnit cu Ama și urmează să punem... Ce să punem, Ama? Pentru? Copii. Pentru că o să le facem o zi mai bună astăzi, da? De-abia așteptăm și să ne întâlnim și cu echipa Intera Kronstadt în Bartolomeu, imediat. Ama! Vine acum! Da. Mergem la următoarea! Yeah! Let's go! Fără telefon? Nu, cu telefon. Misiunea să facem o zi mai bună este în continuare în desfășurare. Produsele au fost luate, trecem la planul 2. Trecem la planul 2 să ducem produsele la restul echipei și să mergem la Gimbap. Așa că vă ținem la curent și stați în continuare cu noi.
N-am mai dat seama. Aveți cum, mă? Da. Vezi, mai eu. Ia uite și pe ceilalți 3, 4, cât sunteți? Ne-am întâlnit toată echipa aproape și acum ne pregătim să mergem. Ne pregătim să mergem la copii din de la orfelinatul din Ghimbav. Ce echipă suntem? Sunteți pregătiți? Da. Avem toate produsele, toți membrii sunt aici, tatăl lui Teo ne-a ajutat foarte mult, îți mulțumim. Și acum urmează să intrăm la ei. Sunteți pregătiți? Da! Salutare toată lumea, Montana pe vlog. Dar ziceți și voi ceva. Ne-a plăcut, ne-a plăcut foarte mult și o să ne întoarcem cu mare drag. Da, o să mai venim. Deci? Oana, cum a fost? Mai vin. Deci, promit. O să mai vin, da? După a intrat Kronstadt, a plecat din Ghimbav, a părăsit... Exact. Și mergem înapoi în Brașov. Unde luăm o cină împărătească împreună. Ce cină, mă? O masă de prânz împreună. Cum v-ați simțit, vă rog frumos, spuneți? Deci, în primul rând, mi-am dat seama că... Nu știu, că nu că merit, că avem prea multe figuri. Prea multe figuri. Spuneți! Cum a fost emoțional. Experiența și ce ai învățat? Foarte emoțional. Am învățat că trebuie să prețuim tot ce avem. Da, deci ca să nu ne mai plângem de toate. Ei aveau foarte puțin ce le-am adus noi, jucării accesibile de chestii. Ei au vrut să ne dea. Da, adică de noi le-am adus baloane și ne-au dat un balon de rămas bun. Și ne-am făcut de trebuie. Da, avem foarte frumos. Ne-au dat din accesibilele lor. Și o bucată de tot. Ia uitați. Uitați, e drăguț. A fost foarte fain, sper că o să putem să ajungem, sper că o să fie acasă de Crăciun și să putem să ne aducem cu mai multe chestii. Sper din toată inima să ne întoarcem cât mai repede, pentru că ne-am atașat chiar și noi de copiii de acolo și chestia care m-a marcat din primele minute a fost că chiar atunci, în momentul în care am ajuns, doi copii deja au venit la mine să mă strângă în brațe și au venit țintă la mine și nu mi-am mai dat drumul la mână până am plecat. Și cadou pentru Ana de la ei. Și de astăzi o să facem un obicei. Interacrom stat o să meargă în vizită o dată de două ori pe lună, câte ori. Experiența noastră s-a terminat astăzi, vă țin la curent cu următoarele și astăzi Interacrom stat va pupa. Interacrom stat.